târgului și de fapt pentru motiv al prozei realiste de la sfârșitul secolului al XIX-lea și primele decenii ale secolului trecut, iar ca topos al acțiunii a avut două reprezentări, fie ca târg, oraș, mic oraș, burg, de fapt, fie ca un spațiu special amenajat în care se organizau activități de vânzare-cumpărare a unor produse agricole, animale sau obiecte artizanale. Se consuma acolo și un adevărat spectacol. Târgul devenea o sărbătoare ce lua forma aproape a unui ritual, pentru că în jurul orașului respectiv, Arad sau Târgu Neamț sau Fălticeni, se aprindeau focuri la care sau de vorbă petreceau toți oamenii, indiferent de coloratura lor etnică, politică, socială. Și încă un lucru mi se pare deosebit, târgul era și un moment în care se consolidau sau se legau prietenii. La Creangă, cel care este un scriitor moldovean la noi, se păstrează mai degrabă aspectul de ritual. Din acest motiv, la eveniment participau toți oamenii, indiferent de vârstă. Târgul de toamnă era de asemenea o sărbătoare. Oamenii se trezeau înainte chiar de ivirea zorilor și pe ulițele satelor se vedeau căruțele încărcate cu poveri, cu produse care luau drumul fălticenilor sau al Târgului Neamț. Conotațiile unei astfel de manifestări erau aceleași. Ulterior, să spun în proza modernă, atmosfera târgului provincial nu a mai constituit un obiect de reflexie al prozatorilor, probabil datorită și evoluției societății românești. Și temele de referință au fost altele. În schimb, astăzi chiar, într-un timp modern, sunt zone ale țării care organizează ritualic aproape astfel de târguri, care nu știu în ce măsură și-a pierdut semnificația literară, artistică, dar în orice caz s-a păstrat această dimensiune mai mult mercantilă. E un spațiu special amenajat, care nu concurează mall-urile, sau poate că da, unde oamenii vând de la obiecte de preț, chiar unele cu valoare afectivă, până la obiecte de uscat. Realizau
români, unguri, șvabi, sârbi, bulgari, chiar slovaci. Ce mulțime de oameni și ce amestec de tipuri, de porturi, de limbi, cum accentua unul dintre prozatori. Caracterul mercantil al societății românești de atunci, în care trebuia să fii bogat ca să supraviețuiești, s-a constituit și într-o temă de meditație a acestor prozatori, iar preferate de cei doi scriitori, în special Slaviș și Creangă, au fost târgurile de toamnă, de la Arad și Târgu Neamț sau Cumulești. A spus că trebuia să fii bogat ca să supraviețuiești, Da. dar tipul ăsta de comerț Da. asigura o stare materială atât de bună participanților la negociu? Dar era o modalitate de a te situa, cum spunea Creangă, deasupra nevoii. Se schimbă, e o perioadă de tranziție aceasta, sfârșit de secol XIX, început de secol 20, când și la noi se impun relații de tip nou, care modifică deopotrivă mentalitatea oamenilor, dar și activitatea acestora, comportamentul lor. În fiecare duminică? Fiecare duminică. E singura piață de desfacere pentru grâne? Nu, sunt în fiecare zi de săptămână e câte o zi de târg. De exemplu, luna e la Podlogi, marțea e la Roata, aia e în Giurgiu, miercuri la Băinești, joi la Lăicăi, vineri la Mănești, lângă Târgoviște, și sâmbătă la Găiești. Și duminică aici. Și în fiecare zi vă duceți în târgurile astea? Da, câteodată, dar acum numai sâmbătă și duminică aici. În la Silante nu mai mă duc, că nu mai este vânzare. Am înțeles. Dar altă formă de a comercializa în afară de târguri? Prin angrosiști sau ceva? Nu, recurgeți la... Nu, nu avem cum, deci numai așa. Numai așa? Care se faci, păi dar ăștia îngrosiștii care cumpără din altă parte, deci nu cumpără de la noi, cumpără de la firme dintre astea mai mari ca să iau un preț mai mic. Eu dacă am cantitate puțină, nu convine să o dau lui la angro, pe 1 leu să zic, când el vrea să o ia pe 8 lei, ca să poată să vină aici să o ia pe 1 leu 20. Înțelegeți? Această abundență de obiecte deveneau și un pretext de a prezenta cititorilor o tipologie umană cu totul specială, aparținând mai degrabă societății noi. Cum a fost producția anul ăsta? Anul ăsta a fost cam slabă anul trecut. Acum, Și produceți toate grânele astea dumneavoastră? Aproape toate, da. Aproape toate ce e pentru porumbei. Aproape. Iar restul așa ce mai e... Aveți un teren mare? Da, în vreo 15 hectare. Teren și pun pe fiecare, deci nu trebuie, da. E 180. Deci nu trebuie... Nu cât un hectar, o jumătate de hectar în funcție, că nu se vinde nici mult. În ce zonă? În Dâmbovița? Aici, în Dâmbovița. Deci nu, de exemplu, dacă îmi trebuie rabiță, la rabiță pun, de exemplu, o jumătate de păpări. Dacă mi-am făcut 2 tone de rabiță, o vând într-un altă zi, eu pe kilogram. Dar ăștia care sunt agrosiți, pune cantitate mare și vinde cu tirul. Și cum ați identificat oportunitatea asta, să, în loc de porumb și grâu, să plantați, să cultivați pentru porumbei? Pentru porumbei, da. Cum ați avut porumbei sau? Da, da, păi dar știm care e treaba cu porumbei. Deci avem în familie, nu am eu, are un cumnat și ăsta dacă crește porumbei, ce nu trebuie mazăre, trebuie astea și de ce să mai pun porumb, mai bine eu sunt singur care eu și mai am partea aia, care punem dintre astea, mai e omul ăla care vine. Sunt mulți oameni care cresc porumbei? Da, sunt foarte mulți. De ce? Păi e o pasiune, e un sport. A fost o expoziție aici la Târgoviște. În afară de pasiune? Păi este și problema materială. De exemplu, un porumbel bun să vindești cu 2000 de euro, 3000 de euro. Bun la ce?
Bun de Bun să mâncat? vină acasă, nu, bun să vină acasă, adică bun să nu o ia de mâncare. De exemplu, ei fac concursuri, are concursuri cu ei și porumbelul la care vine de la 800 de kilometri acasă, deci îi pune pe toți într-o mașină și se duce, zboară în Ucraina, să zicem. Îi duce în Ucraina acolo și le dă drumul de acolo la toți. Și Trebuie să ajungă înapoi. Și el trebuie să vină acasă și ăla care vine acasă o dată, de 2 ori, de 3 ori e campion. Și la competițiile astea câștigătorul Câștigă și bani, Câștigă este un și premiu, bani, da? nu? Și plus că mai fac ei pariuri între ei. am înțeles. Deci e o pasiune, asta e un microb acum, s-a întins mai ales aici în Dâmbovița, sunt cei mai mulți la noi. E rentabil pe termen lung așa? O să rămâneți tot la afacerea asta? Eu n-am ce să mai fac. Poate să nu rămână Ați făcut eu. altceva? Păi le-am încercat cam pe toate. Adică? Am avut și magazin, am avut și acum Magazin alimentar. am avut magazin alimentar, am avut 4. Am încercat cu de toate alea. Acum... Și cu asta de câți ani sunteți? Păi, de foarte ce ani? Înseamnă că merg. Păi, merge, a mers. Dacă până să fie criza, a mers ca lumea, că acum nu mai au nici bani. Nu mai mulți se duce, renunță la ei, tai, îi vinde.